Mai bine luam brațul și... De spitalul la 50 de metri, ca să vedeți. Răspunde și trimite targa, că să nu n-ar... Deci au trecut 20 de minute de la primul apel. 20 de minute, vă spun eu. 20 de minute. Hai că uite, are ochii. Deci eu o să te pun plângere în acest sens și vă spun în mod sigur că 20 de minute au trecut. Nu ați venit. Vă rog frumos, trimiteți o mașină, vă rog frumos, în cele 25 de minute sunăm pe dumneavoastră de un om care este foarte rău, tot face de 25 de minute. Vă rog frumos, trimiteți o mașină, face respirație. La biserică. Veneau pe jos până la fapt asta. Haideți să vă jucați acolo. Vă rugăm de 25 de minute să sunăm în continuare. Nu am avut o mașină ce are. Nu, că are aspirină, nu se neagă cu aspirina, nu, că acolo e pentru infarct, nimic de rău. Dați aspirina acolo, că n-are cum să vă rog de bună. Mai spusă și mie, am 10 minute. Hai, bani, cum oamenii, uite ce N-ai mă ce să le faci la nenorociții ăștia. Mai degrabă mă duceam și luam ambulanța eu și veneam cu ea. Salut, omule! Salut! Uite-te aici, de jumătate de oră suntem aici. De jumătate de oră sunt la ambulanță și nu... De o jumătate de oră. Nenorociți ea. Uite-te. O ții și eu cum. Uite-te aici. Uite pe unde vine. Nici fără sonorizare, nimic. Uite-te, se plimbă prin centru. Ia uite. Ia uite. Dar nu o să vină pe aici, fii atent și tu. Tu, firial dracu, cu pizda, mătii. Să urcă pe clădire, fii atent. Uite-te aici, dă peste căruță acum. Să... Hai de mine, așa ceva n-am văzut. Bine, ți-ai dracu să fii de bagabond. Domnule, jumătate de oră venit, ați sunat aici. Nu vă e rușine, nemernicilor. Vă plimbați prin centru cu ambulanța ca nebunii. Ce s-a ajutat? Venite de la cârciumă.
Veniți, parcă vă plimbați cu căruturile prin centru. Haideți, domnule, niște bărbați! Bărbați, veniți cu... Ai dracu să fii de vagabond. Criminali, dracu. De o jumătate de oră s-a sunat. E totul filmat. Aveți filmulețul? Da, l-am filmulețul aici tot. Veți trimite și mie, sunt de la presă. Absolut. Mie fetița după 20 de minute mi-a venit să moră singură acasă. Mai bine plecăm pe picioare cu ea. La 50 de metri de spital. Nemernici, dracu. Furați banii și atât. Nu au ambulanțe, domnule. Ce ambulanță, doamnă? La mine se plimba mașini. cu mașina nu știu nici unde să ajungă, așa nici nu din Târgu Păi Jiu. nu știu, că am mai auzit pe cineva, pe 11 iunie nu știa să ajungă la ambulanță. Vin câte doi, nici nu știu pe ce nume trăiesc. N-au aparatură, n-au nimic după ei. Ce număr? Deci, unde puteți să-mi trimiteți filmulețul? Vi-l trimit imediat, imediat. Ca să închei, să văd când pleacă. La 2 și 28. Au făcut bine. La mișcol, la telefon, n-avem mașină. Cum poți să spui chestia asta? Mi-au venit, s-a înnecat fetița de 2 luni de zile, n-au venit nici cu aparatură, nici cu aspirator, nimic. Să plimbau și nici măcar nu știu unde să ajungă. Nemernici ăștia. Chiar în centrul orașului. În centru, păi luam mai bine Radu, mai bine luam în brațe și ne duceam cu el la spital. Da, îți asumi. Se pot întâmpla unele lucruri. Ei abia așteaptă să dea vina pe tine că din cauza ta, da? Ceva și liniști. Sunt curioasă dacă o să supraviețuiască omul ăsta. Nu e prima dată, e aici 11 oră când se întâmplă lucrurile astea. Mă sună o jumătate de oră să mi răspundă nimeni. La și 16 sunt primul apel care... Mie mi-a spus și de la 112 că ambulanța e ocupată. Păi v-am zis. Pe una are. Cod roșu, moare omul. Asta e cod roșu, anulează orice altceva. Da, dar era spitalul aici, trebuia să trimită un paramedic, ceva, să vină să dea primul ajutor. Pe unde sunt? La cârciumă. Haide. Bandiții ăștia. Absolut, absolut, am filmat pe toată lumea. Haide, haide Ianis, haide mă, haide mă, haide. Putea să trimită pe Și nu cineva. să vină pe aici cu mașina ocolit, fantastic. Stai mama să-ți lege cu... Nici fără sonorizare, să nu